Seria tipale de atașament și vulnerabilitățile sinelui interior. Episodul 11. De la control la încredere. Când ne dăm voie să primim iubire. Atunci când am încetat să controlez totul, am început să simt ce înseamnă să fiu iubit cu adevărat. Controlul nu este o trăsătură de personalitate. Este un mecanism de protecție, o strategie învățată de cei care, într-un fel sau altul, au trăit instabilitate, au simțit că nu pot avea încredere în ceilalți, în iubire, în viață, așa că au învățat să controleze emoțiile, relațiile, așteptările, propriile reacții și, fără să-și dea seama, au ajuns să blocheze exact lucrul pe care îl caută cel mai mult, iubirea autentică. Cum se manifestă nevoia de control în relații? Așteptări nerealiste legate de comportamentul partenerului, nevoia de a ști tot timpul ce urmează, nesuportarea incertitudinii, tendința de a interpreta orice distanță sau pauză ca pericol, dificultatea în a lăsa lucrurile să curgă, supravigilență constantă, încercarea de a gestiona dinamica afectivă pentru a evita abandonul. Ce se ascunde în spatele controlului? Frica de a fi rănită din nou, lipsa de încredere în propria capacitate de a face față durerii, convingerea inconștientă că dacă nu controlez o să pierd totul, nevoia de a păstra iubirea vie prin efort, nu prin prezență. Cum învățăm să trecem de la control la încredere? Observăm cum, când și de ce apar impulsurile de control. Respirăm. Înainte de reacție dăm spațiu pentru alegere conștientă. Ne amintim ce e real acum, ce proiectez din trecut. Lăsăm spațiu. Învățăm că iubirea sănătoasă respiră, nu are nevoie să fie ținută strâns. Ne încredem că suntem suficienți chiar și când nu controlăm nimic. Poate vrei să te întrebi, ce parte din mine simte că dacă nu controlează va fi rănită? Ce s-ar întâmpla dacă m-aș relaxa? Dacă m-aș deschide fără garanții? Ce mă tem că voi pierde dacă nu anticipez, nu interpretez, nu planific totul? Cum ar fi să cred că sunt demn de iubire fără să dovedesc nimic? Adevărata încredere nu vine din siguranța celorlalți, vine din siguranța construită în tine, când înveți că poți primi iubire fără să o forțezi, fără să o ceri cu disperare, fără să o gestionezi ca pe un pericol. Când înveți te lași iubit, nu pentru că ai făcut totul cum trebuie, ci pentru că ești.